Ei, dragilor, haideți să fim sinceri, de câte ori ați auzit că Belgia este o țară urâtă, că Bruxelles este infect și că n-aveți nimic de vizitat? Cu părere de rău constat că acesta este leitmotivul tuturor vloggerilor din România. Ei bine, astăzi vreau să vă arăt altceva. Vreau să vă arăt Belgia pe care o văd eu și am să vă arăt cel mai frumos oraș, orașul Ghent. Și o vizită la Ghent n-ar fi completă fără a gusta o bere belgiană autentică. Hai să vă duc undeva unde aveți de ales din peste 500 de feluri. Orașul are peste 1000 de ani de istorie și a fost cândva chiar mai bogat decât Parisul. În Evul Mediu era unul dintre cele mai prospere orașe din Europa, datorită comerțului cu textile și cu lână. Astăzi e un mix fascinant, un oraș tânăr, universitar, plin de viață, dar și un centru medieval spectaculos. Stai un pic, o să treacă o barcă. În inima orașului și înconjurat de canale, tronează Haverstein, castelul contelui, construit în 1180 de către contele Filip de Alsacia. De-a lungul timpului, castelul a servit drept reședință nobiliară, închisoare sau chiar ca fabrică. Astăzi este restaurat și redeschis publicului ca muzeu unde vei găsi colecții de arme și săli medievale. Vis-a-vis de castel se află vechea hală de pește, Vishalle, ridicată în secolul al XVII-lea și era locul unde pescarii își aduceau zilnic marfa. Una din cele mai frumoase clădiri. Fosta hală de pește. E o clădire cu o fațadă foarte frumos ornamentată în stil baroc și cu intrarea păzită de statuia lui Neptun. Pește nu se mai vinde de mult aici. Spațiul este folosit acum pentru evenimente, expoziții și restaurante. Chiar dacă mai puțin faimos decât Bruges, Ghent are unul dintre cele mai bine păstrate centre istorice din Europa. E aproape ca la Hitborn. Da, s-a mărit și numărul de turiști. Încă aglomerație și bilete. Era 7 euro, nu știu cât o mai fi acum. Nu văd nicăieri scris. €10 biletul. S-a mai scumpit față de anii trecuți. Vezi că și aici sunt și în partea alte companii. Da, sunt mai mulți. Malurile râului Lei sunt pline de cafenele, terase și restaurante și fiind o duminică de vară, orașul era mai aglomerat decât de obicei. Aici am... Vrei să încercăm și noi? Bine, trebuie să fim îmbrăcat adecvat acum. Muzeu. Muzeul nu știu, casa lui Alain. Cine? Nu știu cine e Alain. Hai să vedem. Ok, hai să vedem cine este Alain ăsta. Istoria clădirii. A fost un spital aici. Alleenhuis este o clădire veche ridicată în secolul al XIV-lea, care a funcționat ca azil pentru orfani și bolnavi săraci, fondat de frații Allein.
De aici îi vine și numele. De-a lungul secolelor, spațiul a trecut prin mai multe transformări, inclusiv ca mănăstire și spital. În prezent este un muzeu unic. Este Muzeul Vieții din Hind. Himalaya, ăsta este indian și nepalez. Asta e căsuța cu ceas, știi că am mai fost, am mai văzut. În centrul orașului vechi, în piața Vrijdag-markt, se află Dulehrit, un pub legendar cunoscut pentru colecția sa impresionantă, cu peste 500 de sortimente de bere belgiană. Este un adevărat paradis pentru iubitorii de bere artizanală și tradițională. Hai să-l vedem! Sorry. Ca fapt divers, Dulehrit înseamnă Margareta cea nebună și face referire la o piesă de artilerie uriașă din secolul al XIV-lea, aflată pe malul râului Leie. Interiorul localului e ceva unic, cu grinzi din lemn, pereți încărcați cu sticle și suveniruri și, apropo, am văzut inclusiv îmbrăcăminte preoțești agățate pe tavan. Specialitatea barului este berea Max, servită într-un pahar de 1,2 litri în formă de clepsidră. Paharul este fragil și foarte valoros. Dar ceea ce face locul cu adevărat faimos este o tradiție amuzantă. Dacă vrei să comanzi acest pahar uriaș, trebuie să lași gaj pantoful tău drept. Pantoful este ridicat într-un coș și rămâne suspendat pe tavan până când îți termini berea. Blond and dog. Where? No, where are you going? Nowhere. No, with your class. Where are you going? Yes. Nowhere. What's exactly the number of the beers you have? Is it Around 500. The So- exact number I can't say. I don't know on top of my all head. but over it's the around- world? Or just Belgium? It's mostly Belgian beer. Aha, Yes, mostly Belgian beer. Some are Dutch, and some are a bit from all over the place. But mostly Belgian. aha, okay. Thanks. Yeah, there you go. Ei, ce zici? Ai vreo șansă să găsești o bere pe gustul tău în barul ăsta? Îi descalți pe alții 4 pentru berile astea. Ghent este un oraș plin de povești, iar eu v-am arătat doar câteva dintre ele. N-am pretenția să vă fi dezvăluit tot, dimpotrivă. Sper doar că v-am stârnit curiozitatea și că veți veni să-l descoperiți singuri, pas cu pas. Dați-ne un semn de viață, spuneți-ne ceva plăcut mai mult și poate, cine știe, ne-am întâlnit chiar aici, la o cafea, pe malul râului Leie. Sau la o bere autentică belgiană. Dar până atunci, să ne revedem cu bine în următoarea călătorie. Mersi! Cu 1716, îți dai seama tu. Dau mai mult de 300 de ani casele astea. 300 de ani, îți dai seama. Ce? Uite și asta cum arată. Nu scrie, e în renovare. Nu scrie anul ăsta. Mai treacă să greșeală de aici. Să pun franțuzesc făcut de casă. Rotund, așa e foarte bun de spălat pe mâini, știi? Păi să încercăm și noi. Ce grăsime avem cu hidroxid de sodiu, Acum te-ai găsit. saponificare.
Adună-mă alta, stai liniștit. Uite, brut. De 5 ani. Era prea veche.